Salutare YouTube, sunt Lucas și acesta este primul meu din GTA San Andreas, orașul bântuit. Prima chestie suspectă este asta. Pe aici se spune că puteți vorbi cu fantoma orașului, deși asta nu este adevărat. Aici sunt niște case vechi din lemn, nu stă nimeni în ele și nici nu putem intra să vedem. În această groapă a fost îngropat polițistul Jimmy din GTA San Andreas într-o misiune, dar cadavrul nu mai e în groapă. Poate fi ori aici, în acest cimitir ciudat, sau poate fi în această groapă. Suspectă și ea. După cum ați văzut, în cimitir sunt 6 morminte. Cum vom veni la această groapă? Și în ea vor fi 6 saci. 1, 2, 3. Se spune că dacă dai în ei curge sânge, dar nu e adevărat. Cel puțin eu nu știu asta, pentru că nu am armă la mine. O să mai cercetez acest loc. Sper să găsesc ceva. Dacă o să găsesc, o să vă spun pe YouTube în descriere.